În acest curs vom defini partea de efecte ale randării pentru Artistic 2, în care regăsim o varietate de modificări. În cazul de față, acest blueprint prin care putem să randăm sub acest efect randarea dorită. Celelalte modificări se pot face tot din punct de vedere al graficii. Acest efect poate fi vizualizat și ca un print 3D. De asemenea, în Lumion 10 Pro s-a adăugat acest efect de AI artist, adică inteligența artificială a diversilor artiști importanți de-a lungul vremii, pentru a crea diverse tablouri conceptuale pentru proiectele pe care le avem în desfășurare. Este un avantaj din punct de vedere grafic pentru o prezentare sau o evidențiere a proiectului. În partea de randare putem salva, în cazul nostru, la o rezoluție Full HD. O selectăm pe desktop, îi dăm un nume și în partea de randare, pe timpul procesării acestei imagini pentru tabloul pe care l-am ales, va crea o animație care este pur și simplu de efect, nu are nicio legătură cu ceea ce vom avea ca randare finală. Acesta este unul dintre exemple. În partea de avansați avem efectul de umbre, care
aduce un surplus realității randării finale și aceasta poate fi modificată într-o variație destul de mare. Ce este important la această funcție, acel omni-shadow este util deoarece creează anumite umbre în zonele care nu sunt în prim plan, creând astfel adâncime elementului 3D. Acest shadow type va face diferența între umbrele care se pierd pe elementul 3D sau ultra sharp, umbrele fiind foarte detaliate pe elementul 3D. Efectul de reflexie, de asemenea și acesta poate avea 3 variații, low, normal și high. El poate fi utilizat în modul high activând speed ray, activând reflexiile care se creează automat în funcție de anumite texturi în care adăugăm reflexii sau luciu. De asemenea, pentru crearea anumitor zone, anumitor suprafețe pe care dorim să se reflecte mult mai bine anumite detalii, trebuie să luăm în considerare și placa video. Cu cât avem mai multe astfel de detalii adăugate, cu atât timpul de randare va dura un interval mult mai mare. Pentru a adăuga o reflexie mai mare pentru zona respectivă, intrăm în partea de utilități și adăugăm această sferă în scena noastră pe care dorim să o randăm. De asemenea, această sferă se poate adăuga manual de fiecare dată și va trebui să o mutăm neputând fi multiplicată. Poziția ei la o înălțime de 0 sau 2 metri va căpăta anumite reflexii asupra suprafețelor dorite. Dând dublu click pe imaginea selectată, revenim în poziția pe care o avem. Dând click pe acea cameră, blocăm poziția și unghiul scenei.
partea de Skylight și Hyperlight împreună cu Global Illumination, întotdeauna se vor vedea diferențe pentru randările de interior. Debifând acel slider, regăsim funcțiile cele mai utilizate. Putem salva din meniu Edit Copy Effects, le adăugăm în scena pe care dorim să le aplicăm, Paste Effects, sau în același meniu putem să le salvăm în bibliotecă externă. Prin File, Save, adăugăm o denumire, iar ulterior, când vom lucra pentru un alt proiect, putem să le adăugăm direct în partea de randare, fără să mai prelucrăm toate aceste funcții. Prin selectarea Clear Effects, ele se vor șterge automat. Și vom face un test de randare pentru a compara efectele adăugate în această scenă față de o scenă fără efect. De asemenea, cu cât timp petrecem mai mult în editarea efectelor și adăugarea elementelor 3D, randarea finală va fi mult mai reală. În meniul principal, prin Save As, putem salva scena. Ea se va salva automat în Lumion 10. Având Lumion 9 sau Lumion 8, nu putem să încărcăm această scenă. Orice altă scenă veche, din Lumion 5, 6, 7, spre exemplu, se poate încărca într-o versiune mai nouă. Și din partea de Load putem să încărcăm scena, cum am prezentat-o într-un curs anterior. Aceasta este randarea finală, împreună cu efectele și fără efecte.